E prima oară în viața mea când o să urc atât de sus. N-am mai fost atât de sus, mi se pare incredibil, abia aștept. Cel mai înalt vârf are 5596 de metri și a fost urcat o singură dată de când există el pe lumea asta. Welcome to China! Doar în China poți să ajungi într-un loc atât de spectaculos, atât de sus și să urci la 4600 de metri. Noi abia respirăm și nu exagerăm cu nimic oxigenul ăsta pe care îl folosim. Efectiv, numai că e greu să respiri, dar ai și palpitații. E un efort doar să stai pe loc. Nu cumva să faceți greșeala să nu vă luați bilete din timp, unul la mână și doi la mână, deși par niște scări absolut banale, e grav. Am ajuns aproape la jumătate, dar nu mai putem, gata. 6 lei și suntem în interiorul parcului, adică aici puteau să ne exploateze la maxim, vă dați seama. Mamă, cea mai spectaculoasă scenă asta este. În acest show vom vedea cele 3 etnii de aici, respectiv Naxi, Bai și I. A fost magnific, grandios. Așa ceva n-am văzut în viața mea și nu știu când îmi va fi dat să mai văd. Am tocat toate buteriile de oxigen, suntem praf, vă spunem sincer, adică treaba asta cu altitudinea chiar este apăsătoare. Salutare! Salutare! Sunt eu, Iasmin, nu știu dacă se vede, și el e Alex. O să aibă și el o glugă mai târziu. Vă salutăm de aici, de la baza muntelui Jade Snow Mountain sau Dragon Snow Mountain sau Yulong Mountain, are mai multe denumiri, cum vreți să-i spuneți. Am ajuns aici cu taxiul, suntem la centru de informare turistică, ceva de genul, locul de unde pleacă autobuzele către toate locațiile de aici din zonă, pentru că sunt mai multe locuri pe care le putem vizita. Noi am ales totuși să urcăm pe cel mai înalt vârf pe care putem ajunge, Glacier Park se numește, și așteptăm busul pentru a ne duce la cablu. Suntem deja la 3000 de metri altitudine, deci dacă nu o să ne funcționeze creierul prea bine. Da, dacă nu suntem prea raționali în ceea ce spunem, să înțelegeți de ce. Deși deja se respire greu, dar uitați-vă un pic încolo. Uitați-vă un pic încolo ce frumos și e prima oară în viața mea când o să urc atât de sus. N-am mai fost atât de sus, mi se pare incredibil, abia aștept. Hai, pisicuță, hai! Mergi pe direcție și uite ce frumos e aici. Acest e ca un fel de templu din stegulețe, impresionant. Unde am ajuns, Iasmin, nu vine să cred. Aici este coada ca să ajungem în primul rând la autobuzul care o să ne ducă la telecabină. Acum suntem la 3100 de metri și o să urcăm până la 3600 de metri. Iar de acolo cu cable car, dar cu telecabina, o să urcăm până la 4600. Iasmin, care pregătește acum tubul de oxigen, pentru că o să avem nevoie de așa ceva pe acolo sus, ne-am cumpărat din oraș, să putem să respirăm dacă ne ia cu amețeală. Dacă poți să că... desfaci tu, că mi-am înghețat mâine. Sigur. Iasmin, nu știu dacă ar trebui să ne facem griji, dar oamenii ăștia văd că poartă niște pelerini astea termice. Noi suntem îmbrăcați, vă dați seama, când am plecat de acasă, am plecat la căldură și la stare de bine, nu la frigul ăsta de aici. Eu mă gândeam ca să am mai multe straturi să-mi iau costumele de baie pe mine, cam 4. Am luat, avem vreo 4-5 straturi de haine pe noi, dar toate cam subțirele, da, tricouri și chestii de genul. Am inclusiv mănușile de condus. Din alea subțiri. Deci astea noi spuneam că atunci când eram cu el în Vietnam că țin chiar rece, știi, astea, că exact. Se răcorească. Da, răcore. Și nu știu dacă să ne îngrijăm sau nu, dar colegii de coadă din față și din spate au început deja să-și dea cu oxigen. Stai mă, Vire, uite-te la fata asta cum e cu rochița, nu asta aia din față. Cea din față, hai, da. Hai că uite pe domnul ăsta câte tuburi de oxigen are, tu ești copil, uite-te la, are vreo 6. Deci nu se înjoacă omul, chiar. Noi suntem așa mai discreți, avem unul aici și mai avem 2 în ghiozdan, dar omul a venit să facă party. Singura mea, eu cred că vrea să facă speculă, că am zis că se vă mai scump aici. Singura mea problemă, adică am 2 probleme, mie de ce mi îngheață mâinile și picioarele și am Adidas din aia de vară cu material, din aia de alergat așa, cei mai subțiri Adidas pe care poți să ai, breathable. Am 2 perechi groase de șosete, dar deja stând mai mult în interior simt că mă îngheață ușor. Dar asta e important, să ajungem până în vârf. Vedeți aici că scrie 5DA. În China, diversele obiective turistice sunt categorisite după 1A, 2A până la 5DA. Obiectivele turistice care au 5DA sunt cele mai spectaculoase din China și sunt clasificate de către Ministerul Turismului. Deci dacă mergi la 1A e slăbuț, dacă mergi la 5DA este cel mai frumos loc pe care poți să-l vizitezi în China. Așa că suntem la locul potrivit. Eu sper că am un atac de panică și că n-am deja lipsă de oxigen, pentru că, nu știu, mă simt așa super light în piept și, nu știu, poate am emoții.
Mi-am luat ăsta deja. Și cum se dă așa? Da, Mi-e frică. pe gură și respiri. Și pe nas, cred. Și pe nas, evident. Hai, ia un loc ca să poți să te liniștești. Și cum fac? Și trag așa? Da. Păi pe gură și tragi, ia. Și lumea își dă deja, Doamne. Toată lumea se oxigenează. Trag și pe nas pe gură? Exact. Dă-ți alte. A sosit momentul să ne oxigenăm, că ne-a luat cu amețeală, nu? La tine pare mai bine. La mine nu. Nici măcar nu știu să-l folosesc de la emoții. A fost bine? Da, e bine, trage așa, ca narghilea. Bine, hai că nu vreau să trag prea mult, că Mamă, E e doar super începutul. fresh acum, deja mi-a luat o minte azi. Nu, dar e clar, blogul de astăzi o să delirăm o grămadă, să știți, suntem... sper că nu. Wow! Acum suntem la 3356 de metri și o să urcăm până acolo sus la 4506 metri. Aici aerul clar este foarte rarefiat, o să vorbim mai puțin, mai rar, pentru că vă spun sincer, simțim palpitații, cel puțin eu simt ceva. La fel am simțit și în Guatemala când am urcat pe vulcanul Acatenango. Deci astăzi va fi un vlog în care vă rugăm din suflet, dați-ne un like, un comentariu, un subscribe, un hype. Facem niște eforturi aici senzaționale să filmăm acest material pentru noi, pentru voi, dar cu siguranță că va fi o zi memorabilă. Foarte civilizat pe aici, pe unde facem accesul înspre telecabină, ai ce să bei, să mănânci, ai loc unde să stai. Chiar dacă ți-e rău la un dat, poți să și aici să te liniștești, asta e clar. Trebuie să cobori. Când ți-e rău, clar, trebuie să cobori, dar poți să stai și pe aici să mănânci un sandwich și să te mai odihnești dacă e nevoie. Se pare că toți cei 10.000 de oameni care au cumpărat biletul sunt aici la coada asta. Avem un pic de stat, dar așa ne mai aclimatizăm și noi cu atmosfera, cu altitudinea. Cel mai înalt vârf are 5596 de metri și a fost urcat o singură dată de când există el pe lumea asta. După aproximativ 20 de minute de așteptat la coadă, am ajuns și la telecabină. O să fie o diferență de vreo 1000 de metri aproximativ de urcat. Sper să nu fie ceva foarte dur cu chestii așa Eu am goluri mari. palpitații. Yasmin are palpitații. Hai să ne băgăm și noi aici. Ni hao. Suntem prea mulți. Cât suntem, frate? Ni hao. Hai că e bine. Hai că am ajuns și până aici să Mamă, vedem. cât suntem. Mai bine că stau cu spatele, că nu o să văd ce hăuri și ce voi o să fie pe traseu. Vedem ce urmează. Sper că după hăul ăsta nu să fie mare gaură. Mamă, este fix ce nu voiam să văd. Muntele arată ca un dragon care se desfășoară pe 13 vârfuri, dar ceea ce mi se pare cel mai interesant este cum roca arată așa ca nisipul, e foarte fină, foarte mătuită așa de la vânturile care sunt pe aici. Superb arată totul. Ia uite, direct într-un mall intri. Shopping, ia uite aici. La finalul lucrării te așteaptă și pozele. Ia să vedem. Okay, you have four picture. This one, 玉龙雪山 mountain. These two, 日照金山 is 35596 is here. So only sunny. Am decis să facem și o atracție turistică, adică să ne printeze și nouă o poză de genul ăsta. E 48, nu e prea ieftin amintirea. Dar știți cum e, odată ajunge aici. Wow. Wow! Welcome to China! 欢迎来到中国，这里是玉龙雪山。谢谢 Bye! Bye bye! Have a good time. You too. Alex, nu credeam că o să mă aduci la munte cu Adidas și ăștia de vară. Deci și în blugi. Noi care râdeam pe pârti, ia uite-mă pe ea, că au Suntem venit fix la pantalonari. schi. Deci, bine, hai că tu arăți mai profesionist, Da. să știi, tu pari ok. Dar eu, bine că am mai văzut fete în rochițe și în fustițe. E bine, am ajuns aici doar în China
poți să ajungi într-un loc atât de spectaculos, atât de sus și să urci la 4600 de metri fără să ai niciun fel de condiție fizică. Doar un tub de oxigen. Fără echipament, fără nimic, cu un tub de oxigen, ești campion. Adică îmi imaginez, îți dai seama înainte oamenii cât de greu ar fi urcat aici, cam ce eforturi ar fi fost necesare. Ei au făcut aici locul ăsta spectaculos, exact. 5 de A, 5 stele din partea noastră, un loc absolut superb. Exact, e incredibil că în China atracțiile sunt atât de ușor de vizitat, adică, bine, pentru bătrâni și copii am înțeles că e și mai greu, că au capacitate mai mică decât noi, evident, dar în general la atracții se ajunge ușor, ba cu telecabina, ba cu liftul, ba cu scările, ba cu orice, doar să poți să vezi toate atracțiile astea. Și da, poate părea turistic, dar pentru cei fără condiție fizică sau fără alte posibilități, e o variantă foarte bună. Da. Și noi ne bucurăm că în alt mod n-am fi putut ajunge la 4500 de metri. Adică noi abia respirăm și nu exagerăm cu nimic cu oxigenul ăsta pe care îl folosim. Efectiv, numai că e greu să respiri, dar ai și palpitații. E un efort doar să stai pe loc, credeți? Da, îți dai seama să fii urcat. Și nu ne scrie că suntem deasupra norilor, e incredibil. Deci avem dublu peisaj, aici norii, aici munții, plus zăpada. Deci noi am venit, v-am zis, eu am 4 costume de baie la mine și nici o ținută pentru iarnă. Mi-am cumpărat geaca asta din Vietnam, Doamne ajută, că altfel nu știu ce mă făceam. Dar, Doamne, și muntele, uite ce spectaculos este sus, chiar zici că are niște solzi, vezi? Că ei spun că arată ca un dragon. Chiar arată ca un dragon. Și chiar arată ca un dragon. E spinos, sus, așa. da, are spini. Foarte ascuțit muntele. Vrei să ne batem cu zăpadă? Aș vrea, dar nu cred că putem să coborâm pe aici. Cred că fac oamenii ăștia, n-ai văzut că... Nu putem să facem un geraș? Ar fi, dar cred că e cam înghețat de zăpada albă cum arată. Doamne! Iasmin, trebuie să-ți fac o mărturisire aici, în acest loc superb. Ce? Ți-aș fi cerut de nevastă, dar te-am cerut deja o dată, aici la locul unde aș fi putut să o fac. Dar cert este că sunt atât de fericit că sunt aici și că Bunul Dumnezeu ne-a adus în punctul ăsta și că am reușit să ajungem și aici. Da, nu credeam că o să ajungem, sincer, cu palpitațiile mele dintre cabină. Mă gândeam după ce ajungem sus să mă întorc deja. Aoleu. Dar a fost rău. Iubirea mea, tu ești o învingătoare mereu. Ne simțim binecuvântați să avem o asemenea zi și să fim aici, în acest loc absolut magnific. Voiam să fi urcat până acolo sus, vedeți acolo până unde duc scările, însă vă spun sincer, fiecare pas pe care faci, fiecare treaptă pe care o urci, este un efort magnific, adică e ceva grav. Și eram dispus să-l facem, doar că am început să fim învăluiți de un nor care se duce și către creastă și cred că nu o să mai vedem nimic, adică deja pe unde am venit noi cu cablul nu se mai vede nimic. Clar. Și tot urcă. În spatele nostru la fel, vezi cum e? Am avut mare șansă să putem să fim aici în acest moment în care vremea a fost bună, pentru că rapid, uite-te cum se mișcă norii. Dacă urcam acum nu mai era așa de impresionant, sincer. Dar treaba cu oxigenul e reală. Măcar una de fiecare. Alex făcea, eu n-am nevoie. Și inițial am zis că luăm câte una de fiecare și după aia am luat 3 pentru amândoi. Deci, ok. Da, sunt necesare. Deci nu cumva să faceți greșeala să nu vă luați bilete din timp, 1 la mână, și 2 la mână să vă luați buteliile de gaz din stațiune unde noi am dat pe ele 10. Aici se pot cumpăra cu vreo 40. Da, adică nu faceți pe grozavi, că după aia dacă se face rău, vă strică toată experiența. Mai bine și preventiv, dați așa puțin, un puf, 2. Băi bine, dacă erau chinezii ăștia șmecheri rău de tot, puneau niște scări rulante, frate. Asta era treaba, uite-l pe domnul ce emblematic e. Cred că l-a sunat nevasta. Trebuie să răspundă de urgență. Doamne, nu mai pot, iubire. Eu tot sper să zici să ne oprim, că nu ține neapărat. Tot zic, nu ține neapărat. Deși par niște scări absolut banale, e grav. Am ajuns aproape la jumătate, dar nu mai putem, gata.
A venit un nou ciornă. A venit un nou... Deci nu mai vorbim Nord în de că ți-a ceață. făcut rău, te rog eu. Și vrem să mai prindem, mai sunt niște chestii de făcut pe aici. Și vrem să le mai prindem și pe aceea. Nu uitați că aici aventura Un om cu un ghiozdan este una dintre cele mai la înălțimi desfășurate. Nu se știe unde să mai ajungem. Dar aventura noastră a ajuns și până aici și sunt foarte mândru de noi, bine. Da, deci nu uitați să ne dați un like pentru încurajare și subscribe Da, clar. și hype De și toate. comentarii. Dați cu tot ce aveți. Mulțumim! Mulțumim. Deci uitați-vă ce e acum. Mare șansă ce am avut, că am prins așa soare. Gata, e numai ceață, mai vedem doar aici împrejur. Bine, uite, acolo se mai sparge un pic norul, dar sus, până v-am arătat imaginele alea superbe mai devreme. La revedere. Hai să coborâm, că mai avem multe de ce făcut. supărat eram să vin, să-mi fie și rău pe telecabină și să ajung aici și să fie în halul ăsta. Da, vezi dar nimic. încă o dată, oamenii care au ajuns aici nu puteau să... Deci nu poți să anticipezi. Am avut noroc. Am avut mare noroc, sincer vă zicem. Mare noroc. După ce am coborât, aici la baza telecabinei, avem niște sulițe din astea, niște strigăuri cu cărniță, un pic de grăsime, așa să ne punem pe picioare, pentru că mai avem multe de explorat. Stați aici alături de noi, deci nu asta a fost toată atracția zilei, asta a fost abia începutul. De aici începe toată distracția aia mai mare. Hai să mâncăm, bine să mâncăm. Hai, noroc! Arde! Arde a mea. A ta nu? Și a mea, dar mi-a sărit smalțul. Ai, ce picante! Bună! Ce fragede! Mamă! Mega bună! Deci condimentele astea pe care le pun peste carnea asta de fragedă, nu dai niciodată greș cu așa ceva. Aici am văzut că le făcea pe loc și își mai luaseră oamenii. Nu luați de oriunde, luați dacă vedeți că e mai multă lume, dar luați, Da, pentru că sunt bune. mega bună! Mister elucidat. Noi ne-am speriat de multe ori că am crezut că nu știu ce carne asta, că e atât de bună și de fragedă. Nu știam că o fi cine știe ce animal pe care n-am vrea să-l mâncăm. Însă este rață. Mamă, Da. dar sunt atât de bune. Zic cum am înțeles cu doamna, cum am întrebat-o ce animal e. Be! Și a început doamna să cotcodăcească. Și nu a început să facă ca, zic mă, nici o fie ca. Dar după aia ne-am prins că e rață. E atât de bună încât am mai luat una, că nu se poate, e incredibilă. Și cu mirodeniile astea, pai, de bine și de bine. Cel mai lipsit aici era un vin fiert șeșe. Wow, deci rața asta, v-am zis, dacă ajungeți aici, nu ratați. Frigărurile astea delicioase costă doar 6 lei și suntem în interiorul parcului, adică aici puteau să ne exploateze la maxim, vă dați seama că n-ai ce opțiuni să alegi. 6 lei pentru o frigărie atât de delicioasă, mi se pare un chilipir, sincer. Adică eu aș mânca, sincer, vreo 30 de din astea, jur. Deci sunt mega bune, Asmin. O să-mi amintesc de momentul ăsta. Nu știu cât o să-mi amintesc de multe, dar de frigoriile astea sigur o să-mi amintesc. Avem un răgaz și vreau să vă spun și eu ceva, ca să nu romantizăm totul despre China. Un lucru pe care poate nu îl știați e că aici, în general, hai să zic 95% din cazuri, toaletele sunt din acelea în podea. Pentru unii poate să fie dificil, adică nu e vorba că mă plâng, că mi s-a mai spus asta și data trecută în China, că vezi, Doamne, că așa se face natural, nu știu ce. Nu e vorba de asta, dar uite, mă gândesc la persoanele cu mobilitatea scăzută, e foarte greu să te ridici de pe ele. Și pe lângă asta, uite, în parcul ăsta am sesizat că nu sunt curate. Chiar mă așteptam la altceva, pentru că am mai fost în alte parcuri și era mereu o femeie care curăța. Acum vă spun sincer că într-o toaletă nici măcar n-am putut să intru, adică m-am uitat în câteva și n-am putut. Deci igiena lasă de dorit, în principal pentru că ei sunt obișnuiți, v-am spus, să facă mizerie știind că strânge cineva după ei și dacă nu strânge cineva e o problemă, se vede imediat. Am venit acum la un loc foarte special, așa mi-a spus Yasmin, l-a prezentat ca atare pentru că ea face mereu research-ul. Eu mă voi lăsa ca de fiecare dată foarte surprins. Este un teatru unde vom vedea o grămadă de reprezentații etnice, o să vă povestim mai multe că vrem să ne și așezăm un pic. Dar acum suntem aici la coadă, am venit printre primii să ne ocupăm locurile, pentru că vrem acolo să vedem exact despre ce este vorba.
E bine să știi să saluți în toate limbile pământului, că mereu poți să-ți faci prieteni, asta e clar. Dar noi, când ne-am pus la... Fee, yes, fee. Fee? Free, yes, no money. No money. this? To have set. Free, ok. Mamă, cea mai spectaculoasă scenă asta este. Și imaginez și o să înceapă să se întâmple pe aici. Și în spate este muntele. Foarte, foarte fain. Ne-a dat și șapcă în asta de show. Poate la sfârșit trebuie să o arunci în aer, ca la absolvire. În acest show vom vedea cele 3 etnii de aici, respectiv Naxi, Bai și I, care vor avea un spectacol împreună, s-au pregătit foarte temeinic, ce mi-a spus Iasmin, este ceva unic. Apropo, biletele de obicei de acces nu includ și acest spectacol, iar Iasmin a ținut neapărat să vedem spectacolul ăsta, deci noi v-am zis, vă lăsăm în descrierea acestui videoclip linkul de a cumpăra biletele cu acest show inclus, care clar mi-a spus Iasmin că merită tot deranjul. O oră va dura, eu m-am lăsat ca de fiecare dată surprins și abia aștept să văd ce va urma.
Doamne, tocmai ce am ieșit de la spectacol și atât pot să vă spun, a fost magnific, grandios, fără cuvinte pot să zic, nu știu, a fost ceva ce nu putem descrie în imagine. Noi am încercat să filmăm, am vrut să vă redăm așa puțin de atmosferă, dar e greu de descris, vă spun sincer. Așa ceva n-am văzut în viața mea și nu știu când îmi va fi dat să mai văd așa ceva. Atât de frumos, cu costume, muzică, am plâns de nenumărate ori și eu și Iasmin. Impresionant, impresionant. Pe scenă cred că au fost peste 200 de oameni care s-au desfășurat și totul a fost așa într-un sincron perfect, adică se vede că oamenii n-au lăsat nimic la voia întâmplării și mie cel mai mult mi-a plăcut decorul, pentru că da, scena era completată de muntele care se vedea în fundal și era grandios, grandios, superb. Trebuie să vedeți spectacolul dacă ajungeți în zonă, vă recomandăm din suflet să faceți asta. Ție e bine, cum ți-a părut? La fel. E bine. Și azi mi-a rămas fără cuvinte. Au fost foarte multe părți pozitive, au fost și niște părți negative care ne-au deranjat puțin. Noi am făcut greșeala să ne punem undeva la niște scaune care erau cumva cu accesul către coridor. Oameni buni și frumoși și după vreo 10 minute, vreo 15 maxim, au început niște chinezi să iasă, să se plimbe, să se... Zeci cu zecile și nu mai puteam să vedem și era un pic... fix cel mai frumos moment și da. ei ieșeau și stăteau, mergeau pe telefon, da, se n-aveau nici opreau în măcar fața ta. bun simț așa, să meargă mai spășit, să se mai lase sau ceva. Mergeau așa, fără bun simț prin fața ta și practic mai puteai să vezi și îți răpeau din plăcerea spectacolului. Dar mă rog, asta e, ce să facem, știți cum, partea asta de lipsă de educație poate fi prezentă oriunde în lume, asta e viața. Dar în afară de asta, totul a fost absolut super. Da. Mi-a plăcut tare. Iată, am ajuns și la Blue Moon Valley. Aceasta conține și o lagună albastră. Uite ce frumoasă e apa aia, turcoaz și minunată. Ai zice că te duce să faci baie în ea. Singura problemă este că toată apa pe care o vedem aici adunată este provenită de la topirea ghețarilor și este rece ca gheața. Este un loc și foarte popular pentru mirese. Foarte multe mirese aici pe malul apei unde vin să-și facă poza aceea superbă și oamenii vin de obicei din multe colțuri ale lumii să facă această poză, la fel cum am întâlnit și noi pe tinerii de aseară care veniseră tocmai din Malaezia pentru a face poze în această zonă atât de renumită. Este o apă superbă, uite și acolo, Iasmin, uite ce frumoasă, deci ai zice că e momentul să cerem un cocktail și să ne pregătim de happy hour, doar că happy hour-ul aici va fi cu multă degerătură, cu mult frig. Nu mai trebuie să ne mai pună gheață în cocktailuri. Cocktailele vor fi deja reci. Și îmi plac șepcile astea roșii pe care le-am primit de la spectacol, nu că sunt drăguțe, dau așa o pată de culoare. Oameni buni și frumoși, cred că mai sunt multe de făcut pe aici, însă bateriile noastre se termină în curând, suntem epuizați Și de la aparatură, dar și de la corp. Am tocat toate buteriile de oxigen, suntem praf, vă spunem sincer, adică treaba asta cu altitudinea chiar este apăsătoare. A fost o zi superbă și vă recomandăm din suflet, dacă aveți de gând să veniți în această zonă, clar să nu ratați aceste locuri. Este minunat. În cazul în care vreți să ajungeți aici, noi o să vă lăsăm linkul în descriere. Ideea e că există varianta ghidată sau varianta neghidată. Bineînțeles, cea ghidată e puțin mai scumpă. O să vă ia ei să vă aducă aici. Noi am venit cu taxiul și la fața locului am avut incluse atracțiile care ne interesau. Ca și costuri, noi am plătit 100 de yuan de persoană, adică undeva la 60 de lei intrarea, care înseamnă accesul în parc, fără nimic altceva. Apoi biletul aici a fost 47 de dolari, care a inclus cablu până sus, un cost destul de mare ăsta, autobuzele prin parc, pentru că ai nevoie de autobuz până la cablu și înapoi, plus spectacolul Impression Show pe care l-ați văzut. Da, care l-a făcut toți banii, dacă mă întreb. Am meritat fiecare bănuț, deci în total poate că undeva la 260 de lei, cam așa de persoană, plus taxiul din centru care ne-a mai costat și ăla încă vreo 40 de lei de persoană, deci 300 de lei. Hai un 300 de lei rotund, cu dar tot. da, o zi încă o dată completă. Da. Adică ai ce face, plus butelile astea care v-am spus, le găsiți la 10, deci este un cost absolut minor. Da, a meritat, clar. Clar, a fost o zi pe cinste, noi ne-am simțit deosebit de bine aici, în acest loc binecuvântat, aș putea spune. În viața mea n-am fost atât de sus, în viața mea n-am văzut locuri așa de frumoase și chiar a fost o zi memorabilă. Acestea fiind spuse, vrem să vă mulțumim din suflet că v-ați uitat la vlogul nostru, să ne lăsați și nouă un like,
un comentariu, un subscribe, un hype. Vă rugăm din suflet să faceți asta. Și ne vedem în episodul următor. Ne vedem în episodul următor. Numai bine. Ceau, ceau. Pa, pa. E prima oară în viața mea când o să urc atât de sus. N-am mai fost atât de sus. Mi se pare incredibil. Abia aștept. Nu uitați că aici aventura Un om cu un ghiozdan este una dintre cele mai la înălțimi desfășurate. Nu se știe unde să mai ajungem, dar aventura noastră a ajuns și până aici și sunt foarte mult de noi bine. Sunt atât de fericit că sunt aici și că Bunul Dumnezeu ne-a adus în punctul ăsta și că am reușit să ajungem și aici.